Cu ce produse s-a remarcat Republica Moldova pe piața europeană în ultimii 2 ani? Aici este important de menționat că sunt două tipuri de produse sau două categorii. O categorie ține de mărfurile care sunt reexportate. Cu alte cuvinte, se aduce materia primă, de regulă în zonele economice libere, se creează un produs și produsul acesta este exportat înapoi în statele Uniunii Europene. Acest fapt se realizează din cauza forței de muncă care este mai ieftină în Republica Moldova. Și deși nu este rău în sine, valoarea adăugată acestor produse pentru economia locală nu este atât de mare. Valoarea adăugată mare vine din produsele care sunt autentice sau care se produc de la început până la capăt în Republica Moldova. Dacă ar fi să evidențiem câteva dintre produsele specifice, atunci cu siguranță putem să vorbim despre industria vinicolă. Vinurile Republicii Moldova, cu ajutorul și cu susținerea multor proiecte internaționale, cu susținerea statului, și-au creat un nume bun pe piața europeană și se vând în cantități destul de mari. Totodată, noi mai avem și un istoric foarte lung ca țară de producere vinului. Acesta din nou este un avantaj pentru noi. Dacă ar fi să ne uităm la produsele care s-au exportat în cantități mari anul trecut, spre exemplu, din nou o să vedem că în top se situează produsele agroalimentare.